Limbi de foc. Ce fain au venit limbi de foc. Și care e partea frumoasă? Partea frumoasă e că nimeni n-avea oglindă să se uite. Ce am și o limbă de foc. A trebuit să devină aproapele tu o oglindă. Ai și tu o limbă de foc. Veniți la biserică să vă spuneți ce sunteți în Hristos, nu ce nenorociri sunt pe pământul ăsta. Ai auzit? Nu, n-am auzit. Dar ce ai auzit? Am auzit că ești frumos în Hristos. Am auzit că ești o făptură nouă în Hristos. Aleluia! Deveniți oglinzi pentru cei din jurul vostru. Nu deveniți pentru cei din jurul vostru news alert. O limbă de foc pe capul fiecăruia. Nu vă închipuiți? Ce fain era acolo limba aia de foc. Deci, cred că aducea și căldură. Ați experimentat căldura sfântă de la Duhul Sfânt. Dar știți ce vă zic eu acum? Duhul Sfânt a așteptat o limbă de foc, în schimb îți cere să gândești la rece. A pus o limbă de foc. Duhul Sfânt e multă pasiune, e multă putere, e multă emoție, clar. Dar îți cere să gândești la rece. Credeți că Duhul Sfânt care coboară cu limbi de foc ne cere să gândim la rece în zilele astea? Ce înseamnă lucrul ăsta? Sunteți bezi, mă? Că și satana și-a făcut loc la Rusalii. La 50 și satana era acolo. Ziceți beți! La care Petru, care avea limba de foc deasupra capului, s-a ridicat și a zis: Doamne, să chem foc din cer să-i trăsnească trăsnier. Până nenorociții ăștia care vorbesc de rău, lucrarea Duhului Sfânt. Hulesc lucrarea Duhului Sfânt. Ai văzut ceva la Petru? Ce le-a zis Domnul Iisus celor care au zis să coborâm foc, să cerem foc din cer ca pe vremea lui Ilie? A zis, nu știți de ce? Deci cu siguranță nu-i Duhul Sfânt, nu? Ce? Vorbește rău împotriva Duhului Sfânt? Vei pune Dumnezeu la pat. Dar tu unde ești? Tu ești mai bolnav ca el. Sunteți atenți? Și ce zice Apostolul Petru? Nu suntem bezi, că e numai al treilea ceas din zi. Wow! Cu limbă de foc deasupra capului, dar cu o gândire la rece. Rațională, logică, articulată, cu un argument simplu, uman, la îndemână. Oameni buni, nici n-am fi avut timp să bem, că e prea devreme. Tu vezi ce frumos lucrează Duhul Sfânt? El este o chemare la a gândi la rece lucrurile. Da, este o mare pasiune lăuntrică, e un mare foc. Dumnezeu răscolește ființa, dar Dumnezeu te încălzește pe dinăuntru, dar la nivelul minții își cere să gândești la rece lucrurile.